Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Aerul din jurul spitalului părea mai dens, plin de incertitudine, durere și rugăciuni tăcute. Printre multele persoane care s-au apropiat cu speranță sau îngrijorare, o figură s-a remarcat prin prezența sa constantă. Hilya Ceyhan. Cu fața striată de lacrimi și o expresie de durere profundă, ea nu se mișcă de la ușă, de parcă așteptarea singură ar putea schimba cursul evenimentelor. Ochii ei căutau răspunsuri de la fiecare doctor întâlnit, dar cuvintele primite erau insuficiente, vagi, incapabile să potolească angoasa unei mame. Tăcerea dintre propoziții era umplută de țipete interioare pe care nimeni altcineva nu le putea auzi, cu excepția celor care erau și părinți. În fiecare dimineață, la răsăritul soarelui, Hilya stătea pe aceeași bancă de la intrare, de parcă ar fi vrut să fie prima care primește vreo veste, bună sau rea. Alături de ea, erau adesea alți membri ai familiei, fețe cunoscute, dar niciunul dintre ei nu arăta aceeași disperare reprimată ca și ea. Inima ei părea să bată în timp cu cea a fiului ei, cu o sincronicitate invizibilă, dar dureros de reală. Speranța a menținut-o, dar fiecare zi a fost o luptă între credință și realitate. Uneori închidea ochii și imagina pe Halil Ibrahim mergând, zâmbind, ținând-o din nou în brațe. Cuvintele doctorilor erau ca niște spini. Necesar, dar dureros. Au explicat procesul, riscul, complicațiile, dar mintea lui a vrut să audă un singur lucru. Că fiul lui urma să trăiască. Când asta nu s-a întâmplat, lumea ei s-a prăbușit, deși a încercat să o pună la loc bucată cu bucată, cu mâinile tremurânde. Hilya nu mai număra orele sau zilele, doar aștepta, de parcă timpul însuși ar fi devenit o veșnică sală de așteptare. Fiecare zi a fost la fel de lungă, la fel de grea. În interiorul spitalului, coridoarele erau pătrunse de angoasa lor. Mulți au recunoscut-o, nu doar pentru că este mama unei persoane publice, ci și pentru energia devastatoare a durerii ei. Strigătele ei răsunau între pereți, rezonând în sufletele asistentelor, vizitatorilor și străinilor. Unii i-au oferit cuvinte de mângâiere, alții au preferat să rămână respectuoși, dar toți au simțit o profundă compasiune pentru acea femeie care a luptat, fără să renunțe, împotriva celei mai mari incertitudini. O mamă care se confruntă cu posibilitatea de nespus. Între timp, rețelele de socializare au fost pline de mesaje de susținere. Imaginea Hilya, așezată, îmbrățișând o batistă cu inițialele fiului ei, a străbătut țara ca simbol al speranței și al puterii. Oameni din toate colțurile Turciei s-au alăturat în rugăciune, trimițând energie, credință și cuvinte de mângâiere. Familia Ceyhan a simțit acea căldură colectivă, care a alinat cumva frigul coridoarelor spitalului. Întreaga națiune părea că își ține respirația, de parcă viața lui Halil Ibrahim ar însemna și ceva mai mare. Legătura dintre mamă și fiu a devenit axa emoțională a unei povești care nu mai aparținea doar sferei personale. Hilya, cu fiecare cuvânt pe care l-a rostit, cu fiecare gest, a transmis o iubire atât de profundă încât a emoționat și pe cei mai indiferenți. Nu prea vorbea, dar privirea spunea totul, că își va da viața pentru a-și schimba destinul, că nu înțelegea de ce trebuie să trăiască acest coșmar, că încă mai credea în miracole. Credința ei era fragilă, dar persistentă, alimentată de amintirea fiecărui zâmbet al lui Halil Ibrahim. Zilele treceau cu o încetineală disperată. Fiecare raport medical a devenit un examen emoțional pentru familie, un alt test de rezistență. În ciuda incertitudinii, Hilya nu și-a abandonat postul. Dormea la intervale scurte, mânca puțin și vorbea doar când era necesar. Ea hotărâse că atâta timp cât fiul ei va lupta, și ea va lupta.
Rugăciunile lor, uneori șoptite, alteori rostite doar din suflet, umpleau aerul cu un amestec de rugăminte și iubire absolută. Imaginea Hiliei a devenit, pentru mulți, o reflectare a celei mai pure iubiri și a celei mai crude dureri. Mamele din toată țara s-au simțit identificate cu ea, au simțit disperarea ei ca pe a lor. Ceea ce a început ca o poveste medicală a devenit o dramă colectivă. Presa vorbea despre starea lui Halil Ibrahim, dar inimile erau cu mama lui. Durerea lor a depășit sfera privată pentru a deveni o cauză de unitate, solidaritate și empatie. În ciuda gravității situației, pași mici înainte au menținut speranța vie. Medicii, deși precauți, au început să împărtășească semne ușoare de îmbunătățire. Hilia ascultă cu atenție, căutând orice cuvinte care puteau fi interpretate ca o lumină la capătul tunelului. S-a agățat de acele fragmente cu tenacitatea cuiva care a pierdut deja prea multe pentru a renunța acum. Era un amestec de raționalitate și inimă, de frică și credință, de luptă și așteptare. Printre atâtea emoții au apărut și amintirile. Hilia a vorbit cu rudele despre copilăria lui Halil Ibrahim, primii pași, visele, succesele sale. A-ți aminti era o modalitate de a te ține de el, de a-l ține prezent în timp ce corpul lui se zbătea dintr-un pat de spital. Amintirile i-au dat putere, dar i-au adus și lacrimi în ochi. Fiecare amintire era o promisiune internă. Nu pleca, fiule, mai avem de trăit împreună. Sprijinul poporului turc a fost și un balsam. Florile care au sosit, mesajele, videoclipurile, rugăciunile masive pentru Halil Ibrahim au devenit o barieră emoțională pentru familie. În fiecare gest exista o dorință sinceră de a ajuta, de a însoți, de a face povara mai puțin grea. Hilia le-a mulțumit cu gesturi, cu cuvinte umile, dar toată lumea știa că cea mai mare recunoștință va veni dacă fiul ei s-ar trezi și ar zâmbi din nou. Acesta era adevăratul miracol pe care toată lumea îl aștepta. Și în timp ce orele își continuau cursul lent și nesigur, Hilia rămase acolo, în picioare, fermă, neobosit. Nimeni nu știa cât va dura această luptă sau care va fi finalul, dar ceea ce era clar era dragostea infinită pe care o poate oferi o mamă. În mijlocul întunericului, ea a continuat să aprindă o lumânare în fiecare noapte, ca simbol al credinței ei neclintite. Pentru că pentru o mamă, speranța nu moare, se transformă în putere. Și acea putere, în zilele cele mai întunecate, poate fi cea care menține bătăile inimii vii. Pascali